Eu sunt Andra, am 37 de ani și deocamdată sunt mămică acasă. Nu am o ocupație foarte clară, nu am un job, dar am ocupație. Sunt mamă. Pentru o mare pasiune din copilărie. Sunt pasionată de design vestimentar, de haine, de croitorie, de tot ce ține, de textile. Este o pasiune care vine de demult, încă de la 5-6 ani, când am început să-mi fac haine cu lucrurile de prin casă și a tot ținut până acum, când am reușit să-mi îndeplinesc visul și să ajung să creez propriile mele ținute. Pentru că a fost cursul care a întrunit toate cerințele mele. S-a potrivit la fix cu ceea ce eu îmi imaginam că trebuie să-mi ofere un curs. Nu știam despre ce poate să fie vorba, habar nu am avut în ce am nevoie, dar în momentul în care am început să aud despre ce este vorba, ce îmi poate oferi cursul, am simțit că ăsta este cel mai bun și că este cel care mă completează și mă aduce la un nivel bun, cel mai bun. Am învățat să mă descoper pe mine, am învățat să desenez, am învățat să creez, am învățat că sunt bine și că este posibil să-mi îndeplinesc visul. Visul meu este să creez haine. O mai mare apropiere de mine, spun din nou pentru că este foarte important, m-am apropiat eu de mine, am început să mă cunosc altfel decât m-am găsit până în momentul ăsta. A adus nou plecarea mea un pic din spațiul familiei, iarăși e de bine pentru că ne prinde bine la toți din familie să ne găsim drumul nostru, bucățica noastră. Da, îl recomand. De principiu îl recomand persoanelor tinere ca să aibă timp să creeze și să scoată din ei tot ce au mai bun. Nu e timpul trecut nici pe persoanele trecute de o anumită vârstă. Din contră, chiar este descoperitor, e revelator. Deci, în general, persoanelor tinere. Dar nu numai.